care s-a jos la un cerc ca să-l găsesc pe Talisca. Chiar că odată l-am avut pe Talisca. Și unde e acum Talisca? Talisca! Unde ești? Bună cumpăra, mă numește voi. Cred că și asta știu. Deci îmi filmez la 11, că la 11 trebuie să filmez, după aceea trebuie să filmez cu mingea, trebuie să filmez. Nu vă supărați dacă pun video mai devreme. Că dacă pun mai devreme, așa o să pun și clipul cu mingea, o să-l pun mai devreme. N-are leg de logic, că aveți la ce vă uitați. Nu, dar nu spun. Hai. Că zic. Hai, odată te încarci. Revin când se încarcă. În sfârșit, mi-a revenit. Rian l-a reîmpart, mamă. L-am văzut pe Rian. Hai că l-am avut pe Rian. Mamă, nu știu cum le-a apărut. What? Cred că e what the fuck. Jude Bellingham joacă cu Cristiano Ronaldo. Kevin De Bruyne a ieșit. Nu dă offside. Cristiano Ronaldo nu dă corner. Ce lovitură proastă. Lovitură liberă. Să liberă. Să-l pe asta aici. Apără Târmăvane. N-aș bine rău. Aseară Florinel. Bă, dar numai lui Mogo și-a bucat faultul. Și de ce n-a putut să-i bage fault în careu? Știți de ce? Că ți-i dea ca să dea penalti. Unu. Seară cu randa de nord, one. Nu știu, degajează. Dacă trage de timp galben. Ce s-a întâmplat? O luniță. Mamă, ce fază proastă. A avut Nița seară. Ce fază proastă a avut Nița seară. Când a putut să apere golul lui Irlanda ca să recalificăm la Euro nu știu cât. Că n-a să pune seara. Sadio Mane. Să încerc să fac toate echipa Al Nassr, că s-Al Nassr. România. Uite așa. Am văzut că s-a băgat și Coman și ăla când a băgat ca să apere echipa România. Ole. Ceau, Israel. Ole. Te-a bat Elveție. Ole, lumea strică gură mare. Califică România. Du-te, Sadio Mane. O aud pentru Al Nassr. Zidane joacă cu Jude Bellingham cu Kevin De Bruyne acum Sadio cu Vinicius dribbling Vinicius joacă pase greșite.
Și asta trebuie să le termin. La 600 am rămas. Jude Bellingham! Bine. Ce putem să zic, stați. Și 9, acum e și 14. După 5 minute, minutul 60. Ce i-a luat-o Coman cu Cristiano Ronaldo, Cristiano de ruleta cu Kevin De Bruyne, Ronaldo e golgheterul echipei care a dat 17 goluri din acest sezon. Sadio Mane, Cristiano Ronaldo, Sadio Mane cu Jude Bellingham. Ratează și dă cu echipa adversă. Vinicius Best. Bine, țârdovare. Nu, Drogba. Drogba vine la Drogba. Camavinga sau nu știu cum se citește. Jude Bellingham. Cristiano de ruleta. Așa, du-te. Jude Bellingham. Și cam atât a făcut acest video. Uitați, dați like, subscribe și clopoțel. Pa, pa!